Avem un număr din ce în ce mai mare de mașini pe străzi și avem un număr din ce în ce mai mare de șoferi. Lucrurile evoluează în industria auto. Prin urmare, e cazul să evolueze și școlile de șoferi din România. Colega mea, Ana Maria Tuică, a făcut un reportaj pe tema. Școlile de șoferi vor oferi și cursuri de conducere defensivă, unele dintre ele în mod gratuit. Asta ca să reducă numărul accidentelor care au loc în trafic. Toate cursurile de categoria B avem reduceri de 20%. Pe lângă asta, mai oferim și un bonus, un curs de conducere defensivă în valoare de 1000 de lei. Cursul se poate face după obținerea permisului de conducere. În cele 15 ședințe care sunt obligatorii în școală, este cam puțin ca elevul să învețe să și conducă și apoi să conducă în siguranță. Mai ales că la noi, în România, este interzis să facem ore de conducere pe autostradă. Am 3 categorii de permis, categoria B pe care o am de 3 ani, categoria C pe care o am de aproximativ un an și categoria C pe care am luat-o de curând. Cele 15 ore de condus te pregătesc într-adevăr, dar te pregătesc mai mult pentru susținerea examenului auto și nu te pregătesc 100% pentru trafic. Și într-adevăr consider că conducerea defensivă ar fi bună pentru că s-ar scădea, presupun eu, numărul acestor evenimente. Cursul are două părți, o parte teoretică și o parte practică. Mergem de asemenea să conducem, să învățăm să conducem pe autostradă. Pentru a vă înscrie la școala de șoferi aveți nevoie de cartea de identitate pentru început. Pe parcursul școlii, pentru a putea da examen, elevul trebuie să pregătească cazierul judiciar și o taxă de eliberare de permis. Apoi, el trebuie să aibă aviz medical și aviz psihologic. Mai nou, cazierul judiciar se poate obține de pe ghișeul.ro.